Bine ați revenit pe canalul meu YouTube. Azi am vrut să fac și eu ceva. Am luat așa. Mă plictiseam. Și am zis, vreau să fac ceva pentru pahar. Că mie îmi place să beau multă apă, ceaiuri și chestii de genul ăsta. Și am luat ață din asta. 10 lei. Asta, nu mai știu cât costă, 5 lei. O din asta 5 lei. Și un din ăsta de hârtie igienică. Și ăsta costă ceva, dar după ce ai terminat hârtie igienică nu mai costă nimic. Și îl iei așa și am făcut asta. Vă întrebați ce am cu coaia de hârtie igienică? Am făcut surțuri ăștia. Nu știu cum se numește la noi, dar în fine. Eu zic surțurei. Și ăsta e ca să pui paharul așa. Uitați. Deci stă. E de Crăciun. Eu le fac pentru Crăciun. Și am mai făcut astea pentru pisică. Am pisici în casă, în afară. Și mă mai joc cu ele cu astea, mai făcut și astea. Îi place foarte mult să se joace la pisica mea cu astea. Și un din ăsta de poartă noroc, o chem tot așa, dar nu prea mi-a ieșit bine. Vreau să fac ceva mai frumos, dar atât am avut posibilitatea de a face. Cu atâta material am avut, cu atâta material am făcut. Și vă urez o noapte plăcută, pentru că nu am memorie multă la telefon și nu pot face videouri mai lungi, eterne, în eternitate. O seară plăcută, vă urez, popici!